și avem totuși liniște de dinainte de semnal. Ce se întâmplă? Eu cred că voi cumva încercați să ne păcăliți. Vreți să ne păcăliți? Nu! Asta a fost un răspuns corect. Bun. Vreau să fiți foarte, foarte, foarte atenți. Pentru că știți unde ați ajuns voi? La Poiana Brașov, dar nu despre asta este vorba. Unde ați ajuns? În tabără! Și echipa albastră este foarte, foarte pregătită. Bun. Voi, această săptămână, sunteți într-o competiție. Tocmai ați intrat în niște echipe, după cum vedeți, căci ați primit bandanele, dragilor. Bandanele sunt niște obiecte foarte, foarte prețioase. Dacă noi nu avem aceste bandane pe tot parcursul, bineînțeles, fără bandane, însă pe tot parcursul zilei, când părăsiți camera, trebuie să o aveți la voi. Așa cum și omuleții albaștri au uniformă, tricou și bandană, și voi va trebui să aveți bandana la voi. Bandana echipei voastre, bine? Nu altă bandană. Cei de la galben, galben, verde, verde și tot așa, ok? Căci altfel nu veți putea concura. Voi vă doriți să câștigați tabăra asta? Da! Păi ce credeți? Hai să vă spun un secret. O singură echipă câștigă tabăra. Deci asta înseamnă că va trebui să vă dați silința, nu? Da! Ne vom da silința? Da! Ar fi mișto. Mai bine să scriem vecinii de bloc. Chiar ar fi ciudat. Dar eu am altă idee. Ea vrea să scrie Iuliana pe adică să fie câte o bucățică din fiecare. Eu zic să și desenăm și să și scriem la că da, bine, dacă doar scrieți ea și puteți să scrieți, dar puteți să scrieți Iuliana pe generația Z, faceți și voi așa niște circuri, ceva. Da, fix sau circuri sau scrieți și junior. Am scris junior. Ce facem 10? Și aici ajung 4 și facem așa o linie. Da! Dar hai să încercăm să facem o mini-reflexie cu un duș, ca Iuliana spune că să fac duș cu apă caldă și 4 și la 10 să scrie și și la sau și am o idee mai bună. Deci ideea mea să ne la fereastră. Da, dar am o idee. Ideea mea e că Iuliana e să spunem Mamă, ce frumos sunteți! Sunteți superbi! Sunteți gata de distracție? Sunteți gata să facem show? Ne distrăm toată săptămâna împreună? Așa vă vreau! Cât suntem aici? Mamă, dar ce mulți sunteți! Ați mâncat bine? Ați avut un drum frumos? Nu vreau ca toată lumea să facă liniște, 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 să nu se de nimica. Pe cine așteptați voi în seara? Dar înainte de... Și pe mai cine? Și pe mai cine? Și pe mai... Vă iau pe toți în brațe. Vă iubesc din suflet și mă bucur foarte mult că ați venit aici și sunt sigură că anul ăsta o să fie mult mai mișto ca anul trecut. Da? Vă iubesc! O să fie mai mișto sau nu? Frumos! Și? Asta e semnificația... Melodia vecinii de tot. Așa, și vă bucur foarte mult de vecinii de tot, nu? Bravo, ne bucurăm foarte mult. Are un bloc acolo în dreapta. Ia să vedem unde e blocul. Ia uite aici. Ia uite, etajul 4 și etajul 10. Mai stai că vreau să... Așa să fac. Eu le-am pus de colul frumos, că îi place foarte mult steagul. Bravo! Este foarte frumos și se vede că ați muncit foarte mult. Să mergi în față, să o iei, tu te duci în spatele motorului.
Așa. Tu pe diagonală. Și câte Și tu echipe pe sunt? diagonală aici. Este o singură echipă, dar se împart în 4 monoame. Bun. Haide puișor, puțin mai repede. Tu acolo. Foarte bine. Mergi în spate. Hai, fugi și tu aici să o dai. Ian Viviana, Așa, puișor. Hai, puișor. Perfect, Hai să mergem. acolo, Hai să da? Hai, dăm. că acolo bine uite asta. Făcuța aici. Foarte bine, foarte bine, foarte bine. Mergem acolo în spate. O dai din nou pe diagonală. Aici, la colega. Bun. Tu o dai acolo în fața la colega. Aruncă-l zar. Pe rând, aruncă-l zar. Avem voie să intrăm în traseul numai dacă dăm 6. Adică dacă vine la doua de 6, intră în... În cerc, așa. Cine a dat la mine, ridică o mână sus. Hai să dăm salto, nu? Hai, dați cu ăla! Hai, Ana, hai! Dă-i! 3! Avansează cineva 3! 1, 2, 3! Bun, hai! Hai! 1! Nu! 3! Avansează tu 3! Hai, dă-i! Hai, dragilor, Hai să faceți vedem! cale! Nu plic, ia pute și au dat. Da, apoi nu mai fiți, hai! Dă-l ea! Hai să vedem! 1, hai! 3, câte 3? Hai, câte? 1, 2, 3, tu! 2? Ia, 3, tu 3! Ai câștigat! Așa! Hai, următoarea! Eu nu vrei să vezi, hai! Viva la vida, viva la vida, viva la vida, tu. Viva la vida, viva la vida, viva la vida, tu. 3! En serio, esta dimineața mea de început. N-au prestecat de vârșa de secrete. Am tu să fiu locul, restul poate să aștepte. J'ai fini de te regarder. În primul rând o să facem o sesiune de Q&A, adică întrebări și răspunsuri, da? Pentru că aveți ocazia acum însuși să stați în fața Iuliane să-i puneți orice întrebare gândiți voi, da? Oricât de incomodă este. A, da? Facem sesiunea asta de Q&A, iar mai apoi o să vă zic eu ce facem. Dar asta doar să facem o piesă să spună fiecare ce are pe suflet, ce-l deranjează. Facem cu mâna la cameră! Hai!
Zâmbești cu dinți, mami, cu dinți. Poze cu Crina. Hai, Crina. Hai, Crina. Hai, Crina, hai, Crina, hai, Vivi, hai, Vivi. Putem să facem o poză cu Crina? Vivi, hai cu mine, Vivi. Oh, vale, chiar fă o poză. Bun, hai. Vivi, îți place la tabără? Ce puțin? Te-ai lovit un pic? Nu nimic. Nu nimic. Dar îți place la tabără? Ia uite la mami. Îți place la tabără? Am luat în brațe, iar fată ce? Care fată te-a luat în brațe? Care? Asta. Da? Wow! Cine e cea mai frumușică? Ca să înțeleg și eu, că nu înțeleg de el. Atunci aplică-o, poți să fac o poză? Deodată de la 1? Da, nu pe am citit deja. Dați să fac și Poturi eu. de barba în fiecare zi, chiar de mai multe ori pe zi, dar barba mea rămâne întreagă. Cine sunt eu? Pot rade barba. Nu am înțeles. Pot rade, adică să îmi scot să... Citește mai departe. Vrei să citesc și eu? Ai sus, pe public? Cea jos. Na. Da, pot rade barba în fiecare zi, chiar de mai multe ori pe zi, dar barba mea rămâne întreagă. Cine sunt eu? Frizerul. Alta? Noi. Frizerul, a? Hai încet. La a doua? La a doua? Da, la a doua. Așa că complicat. Cred că cred că sunt alea... Nu, cum se cheamă, meridiane sau ce sunt alea? Meridiane? Nu, meridianele sunt alea. Nu, 7. Sunt prea puține, da. Adică, da, 7. Stai așa. Stați un pic. 7 continente. Continente, nu? Nu? E pe 7 condimente. Ok, nu. Stați mă un pic, stați așa. Ce suntem noi? Cum adică ce suntem noi? E familia, adică are 7 membri, da? Și aici sunt membrii familiei. Și cum se cheamă familia asta? Bravo! 7 oceane, așa? Bravo, da! Wow, ce tare! Bravo, bravo, bravo! Ai căutat pe net? Nu. Bravo! Mai nu complicat așa ceva. Eu mă gândeam acum ce înseamnă Da, mă, oceanul, da. Ok, suntem arabi, dar Oceanul chiar dacă Indian e vorbești ceva, doar da. română, ne folosești aproape în fiecare zi ce suntem. Ce? Ce? Numere. Vezi? Adică arabii au inventat cifrele. Numerele. Da. Noi folosim arabe. Nu știai, nu? ...45 de secunde au trecut. Și avem 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gata. Hai. Cine ia busola? Cine a busola direct? Cine a busola? Hai, spatele acolo. Facem fiecare foc. Facem fiecare față de ala. Dar cu tine nu Nu, fără mine. Claudia! Uite, lasă puțin jos și după aceea când Așa, cine a rămas cu picioare? Tu ai rămas cu picioare, îmi pare rău. Toată lumea sus! Toată lumea sus! Puiule, așează-te pe scaun.
pulsele. Care? Care cele mici pulsele acolo? Tu știi să fac? Că cele șorci, care o râde. Gândește ce nu plânge copile, când timpul e tot dar fără pasile, când ar îmi zice 40 de chile, nu mi-e foame decât de vasile. Mă vezi acum așa cum sunt, căștile în urei nu te mai aud, nu te mai ascult, nu mă mai ascult, și chiar mi fac un pas, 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 pas. Foarte bravo la campionea muzicală. Era ultima din echipa noastră care... Era cu 20 de minute, fără de eu, ăsta, mamam. Eu n-am dat reușit. Deci tu ai Ești gata? Hai, să mergem. Ce faci, mă, acolo? Să ieșiți pe jos, că eu o să-mi ce-am făcut. Poate vine cineva. Uite, Vă mănânca. Lasă că ne descurcăm. Ce eu fac dacă n-am TikTok? Eu am TikTok! E bine. Pentru viitor. Eu vă decitate. Eu deja am fost scris! Toată lumea mare atenție, dragii mei. Vă ascultați pe Ana. Deci cine vrea să devină cântăreț, dansator, actor, artist în general? Eu fac și teatru și școală. Bravo. Așa. Am făcut tot cu voi. Ați vrea ca pe viitor, sau chiar astăzi, să fiți influencer? Da! Care dintre noi? Mâna sus, vrea să vă sus. Dar ce mai mult? Ce mai mulți influencer aici? Pe YouTube. Ha? Am 3000 pe YouTube. Bravo, la 3.000 la 30.000. Eu m-am făcut contul. Bravo. Deci asta e echipa cu cei mai mulți influencer aici. Observi? Așa? Mamă, aici ai că avem ce să spunem. Bun, mare atenție, dragii mei. În primul rând ce trebuie să știți în meseria asta de influencer, că nu o să săriți peste noapte, să veniți acum. Da, vă trebuie ani de muncă în spate și nu trebuie să vă opriți din a face chestia asta. Trebuie să munciți, să nu vă lăsați, să nu băgați gura lumii seama, pentru că știți că de multe ori prietenii sau chiar și frații încearcă să vă descurajeze, nu? Da. V-a descurajat acum cineva? Da. Ați băgat în seama? Ați băgat în seamă? Da. Trebuie să Eu l-am băgați făcut niciodată în și seamă. dacă sunt prieteni care v-au lăsat, eu în gândul meu spuneam că aș fi dat orice numai ca să fiu prietena voastră. Ce drăguț! Bravo, mulțumim de suflet. Uite, și tot ce facem noi pe online, facem special pentru voi. Da? Oamenii, spunem oameni, adică și mari și mici, da? De toate vârstele, care ne admiră, sunt alături de noi. Că fără voi n-am face așa ceva, pentru că noi ne dați bucuria asta, vedeți comentariile voastre. Și feedback-ul vostru ne ajută pe noi să devenim din ce în ce mai buni în ceea ce facem. Da. Eu mereu am zis că aș da orice ca să fiu Ana sau Iulia. Vă mulțumim de suflet, dragii mei, da? Mare atenție! Ne dăm mai așa un pic, stați în spatele meu, da? Că Ana ne va prinde pe toți, da? Oricum ne filmează pe toți. Bun, hai să facem împreună prima dată, da? Haideți! Așa, ia să vedem, facem împreună dansul, da? 3, 2, 1 și... Bang, bang at the door, bang, bang on the floor, bang, bang on the bed, bang, bang in my head. A fost greu? Nu! Mai facem o dată? Da! Hai, rapid și... Nu! Hai să filmăm direct și sigur vă descurcați, da? Se vede toată lumea, da? Ia să vedem. Prima dată cânt eu și vă zic eu când dansăm, da? Hai! 3, 2, 1 și... Ia! Relieve the stress, doing. 3, 2, 1. Bang, bang at the door, bang, bang on the floor, bang, bang on the bed, bang, bang in my head, bang, bang at the door, bang, bang on the floor, bang, bang on the bed, bang, bang in my head. Bine! Mamă, mi se pare mie sau mai mulți aici? Trebuie pe toți munții care pot să schiezi. Ok, wow. Bun, dacă s-a încheiat, o să am o întrebare. Dacă tot ați fost pe munte, aveți idee de regulile necesare înainte să mergem pe jumeție? Ia să vedem. Spune. Trebuie să nu mergem
Ok, asta e important. Foarte mult când mergeți, da, trebuie să mergeți până acolo. Da, și voi. Spune. Ok, mult bine punctat. Acolo să vreți, da? Să ne luăm apuci care nu se lunecă pe stânci, O să vorbim despre asta mai încolo. Spune. să avem sticla cu apă. Foarte important, o să vorbim despre aceasta. Dăm protecție. Da, bun, revenim. Haideți să vă spun eu încă o chestie foarte importantă. Când plecăm pe munte, aveți idee care este numărul de persoane într-o domeniție minim? Neapărat care este minim, spre exemplu. 150? 2? Nu, mai aveți, ia spune, mai dați, mai dați. 14? Nu, 50? 100? nu, 3? spune. Nu. 1000? Altcineva aici. Ce ai zis tu, iubita mea? 3. Bun, perfect. Și de ce probabil vă întrebați ce 3 persoane? Că s-am auzit și 20.